Hei, salut prieteni! O nouă zi, o nouă experiență, o nouă aventură în Lisabona. Astăzi e ultima zi plină. Plecăm în călătoria noastră. Mamă, dă-i! Dar am renunțat la planul inițial, căci planul inițial era să mergem astăzi în Sintra, să vizităm Palatul Peña de acolo, care e un palat minunat și foarte vizitat de turiști. Undeva la 2 milioane de turiști au fost în 2019. Adică, da. Și se intră în jur de 300 de oameni pe o tură de jumătate de oră. Adică ne-am gândit mai bine și am zis, de ce să stăm la cozi, de ce să ne îmbulzim pe acolo, că putem să petrecem liniștiți o după amiază și o zi frumoasă aici, unde e soare, cald, o cafeluță, o pașteleria, un sandvișel, Pașteleria, ai zis bine, pește, pașteleria. Paștelerie. Și așa că rămânem tot în zonă. Mai aveam oricum ceva de filmat și de văzut pe aici și o să și mergem să filmăm și să vedem. Momentan suntem chiar în jurul cartierului nostru, de fapt chiar acolo stăm noi, undeva sus acolo, exact acolo, ușa din stânga, dintre cele trei, ăla e balconul nostru. Asta e cazarea, iar aici sub cazarea noastră se face o zonă, nu știu, de marketuri, de o străduță. E și poliție destul de mult aici în jur, pentru că, așa cum vă spuneam, sunt mai mulți oameni ciudăței. Nu știm de unde vin, care e treaba cu ei, dar în fine, n-am avut nicio problemă. Da, mă rog, asta scria și în recenziile de pe Booking în legătură cu cazarea asta, că sunt oameni mai diversi pe aici. Mai diversi și mai dubioși. În orice caz. E bine că noi n-am avut nicio problemă până acum, să sperăm că nu o să avem. Yay! Cafeluța e bună? Clasică. Poftă mare la cafeluță. Cred că astăzi o să mai mergem. De fapt, avem deja un plan, dar în principiu cred că o să ajungem și pe la niște mercadouri tipice, mă rog, peninsulei iberice. Piețele acelea frumoase, cu de toate, găsești de toate în ele, în principiu alimente, de la pește până la fructe și legume și sandvișuri și alte cele. Și aici se termină și străduța noastră. Și o să luăm, probabil o să vizităm vreo 2-3 să vedem, să ne minunăm pe acolo și mai vedem, mai povestim pe parcurs. Chiar lângă noi este această biserică frumoasă, romano-catolică, Sao Domingo, construită la 1241, însă după marele cutremur de la 1755 a trebuit să fie reconstruită pentru că a suferit grave probleme. Să intrăm să vedem ce găsim și cum arată. Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a qual damos início à celebração do venerável sacramento da Quaresma, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, corações ao alto.
demos graças ao Senhor, nosso La interior am putut să vedem mai bine cum a fost afectată Biserica Sao Domingo de cutremur, dar mai ales de incendiul care s-a propagat ulterior. Se vedeau cicatricile și toate avariile suferite, se vedeau la interior pe stâlpi, pe coloanele de susținere a tavanului. Tavanul refăcut, părea refăcut în totalitate, în schimb se pare că au lăsat intenționat să se vadă, să rămână în memoria locului cicatricile generate de cutremur. Și acum ne îndreptăm spre o altă reminiscență de la cutremur, o altă fostă biserică. În prezent sunt doar ruinele. Să mergem și o să vedem acolo. Cred că e muzeu în momentul de față. Ruinele Bisericii Carmel. Această biserică data de la 1389, chiar în mijlocul Lisabonei. S-a fost practic distrusă, iar ce mai rămân decât arcele în momentul de față la cutremurul de la 1755. Acel cutremur care amintim și reamintim de el atâtea ori, a făcut praf nu doar catedrale, nu doar biblioteci, ci și Palatul Regal, librării și Casa Operei de la momentul acela. Regele era Joseph, a fost atât de speriat încât toată viața lui a avut această fobie de spații închise, spații și practic de-a lungul domniei sale până la moartea lui, tot orașul a fost ca un oraș cort, pentru că ulterior dezastrului toți oamenii au trăit în corturi temporare, în locuințe temporare, până la refacerea clădirilor și a structurilor lor. Un important și un mare aport l-a avut acest despot, cum spuneam ieri, conducător, care a fost Marchizul de Pombal. Marchizul de Pombal, deși despot, deși tiran, a reușit să readucă gloria de altă dată orașului prin reconstrucție și printr-o gândire pragmatică și de, hai să zicem, de sacrificiu, o gândire de război. Pentru că în momentul ăla era totul la pământ, a spus să îngropăm pe cei morți și să dăm de mâncare celor vii. Asta e un citat rămas de atunci. Și a reușit într-adevăr să mobilizeze națiunea și să o repună pe picioare. De asta este și amintit și de asta este și păstrat în memoria portughezilor și ziua de azi, pentru că a reușit cu o mână forte să mobilizeze și să readucă națiunea la un punct de plutire. La câțiva pași de biserică, de ruinele bisericii, este și liftul Justa, care taxează turiștii, să zicem, mai fraieri cu 5 sau 7 euro, nu știu exact cât e biletul, ca să urci și pe deal. Dar poți să ajungi pe dealul ăsta și perpedes, la pas, frumos, pe niște scări, faci mișcare, puțin cardio și ajungi și ai parte de această priveliște minunată de jur împrejur, gratuit. O să o filmăm și noi chiar acum.